În decursul zilei de ieri, în sala Gheorghe Anghel a Palatului Culturii Teodor Costescu, a avut loc un vernisaj deosebit ce ilustrează hărți ale spațiului dunărean din 1650 până în anul 1800. Expoziția a început la ora 11, ajungând în drobeta Turnul Severin după ce a călătorit în mai multe orașe mari din țară, urmând un traseu european. Printre invitații speciale a participat la această expoziție și primarul municipiului Marius Screciu. Expoziția tematizează geneza reprezentărilor cartografice ale spațiului dunărean, descriind caracteristicile conceptelor spațiale și percepția asupra acestora în Europa occidentală și centrală, în epoca modernă, invitând la o călătorie într-o zonă a continentului rămas în multe privințe necunoscută. În sala Gheorghe Anghel a Palatului Culturii Teodor Costescu au fost prezenți participanți ai acestui proiect venind din Cluj, București și Germania. Aceștia au fost întâmpinați de primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Screciu. În primul rând este un eveniment deosebit pentru municipiul nostru. Severinul, ca oraș dunărean, nu putea lipsi din această expoziție care se numește Spații Fluente, hărți ale spațiului dunărean între 1685-1800. Suntem bucuroși că organizatorii acestui itinerar au ales și Drobeta Turnul Severin. Spuneam, nu putea lipsi, suntem un oraș format în jurul Dunării, ne leagă enorm de multe lucruri de Dunăre și era important să fim și noi în această expoziție. Sunt lucrări interesante, vedem cum erau spațiile, cum erau comunitățile în epoca medievală în jurul Dunării. Pe de altă parte, suntem bucuroși că se mai întâmplă lucruri și culturale în Drobeta Turnul Severin. Nu ar fi fost, dar această pandemie, această molimă care a cuprins întreaga lume, ne-a fracturat și nouă posibilitatea de a avea spectacole, de a avea expoziții, de a avea un act cultural pe care severinenii îl așteaptă în fiecare săptămână. Această expoziție este un proiect comun al unui institut de cercetare științifică și al unei arhive. Acesta invită la o călătorie într-un spațiu în multe privințe necunoscut al Europei. Hărți ale spațiului dunărean, Spații Fluente, un proiect remarcabil, un proiect european, o expoziție itinerantă, a călătorit deja în câteva orașe mari din țară și va urma un traseu european urmând cursul regal al Dunării. Vorbesc despre Ungaria, despre Croația, despre Germania, despre Serbia, unde această expoziție va fi prezentă, ducând cu ea, sperăm noi, și memoria acestor locuri frumoase. Ne bucurăm odată pentru că un astfel de proiect coordonat de Universitatea, prestigioasa Universitate Pavel Voia din Cluj, este prezent și la Drobeta Turnul Severin, ridicându-ne și pe noi la nivelul de prestigiu a orașelor prin care această expoziție a călătorit. La această expoziție au fost prezenți invitați special din România și chiar din Europa. Este o expoziție care a înregistrat un succes în itinerarul ei. Noi am deschis-o în prezența ambasadorului României, excelența sa Emil Hurezeanu, la Karlsruhe în 2017 și nu am mai prezentat-o în alte orașe, mergând de-a lungul Dunării, înspre Dunărea de Jos, în Ungaria, în mai multe locuri, în România, în mai multe decât ne-am propus și sigur am beneficiat de ajutorul competent și prietenesc a domnului profesor Greff, a Universității din Cluj și sigur am ajuns și la Turnul Severin, vom urca acum Dunărea conform kilometrajului ei de la vărsare la izvor, prezentând-o până în 2025 și în alte orașe, între altele Berlin, Bruxelles, Strasbourg. Expoziția arată, a avut loc pe bază de conflicte, de înțelegeri, de tratate de pace, de izbucnire de războaie.
Și atunci am spus că preluăm această expoziție în România în numele Universității Babeș-Bolyai, care are rolul de a gestiona itinerarea expoziției în întreaga țară. Deci prin noi se gestionează toată această expoziție. Am arătat-o la Cluj, a fost un venisaj interesant și frumos la Facultatea de Științe Economice. Am venit mai puțin spre sud, la Sibiu, la primărie din Sibiu, iarăși într-o clădire frumoasă. Și după aceea am prezentat-o la București. După aceea am luat drumul spre Moldova, Iași, și am coborât la Dunăre, la Brăila și la Galați. La Galați am avut, trebuie să spun, o prezentare foarte frumoasă, fiind cumva, nu spun patronată, dar susținută de Arhiepiscopul Dunării de Jos, în preasfinția sa Casian. Și din acest moment expoziția s-a mișcat de-a lungul Dunării, ceea ce a fost foarte important pentru că, într-adevăr, și-a găsit matca pentru care a fost făcută.